Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Succesul la 2 sezoane e manet și conform căruia am urmărit multe seriale turcești, acest serial, în care atât de mult rău împotriva Sla, o mare artistă, ți-a atras atenția. Nazmi era geloasă pe această femeie frumoasă. Scenariile care i-au fost date de scriitori erau atât de puternice încât nu am văzut niciodată o actriță descoperită în viață într-un mormânt în vreun roman turcesc și chiar mai rău, romanele internaționale și latino-americane care ar fi cenzurate și dezaprobate arată un roman în care umilința nu este atât de la garderoba lui până la tratamentul fizic și psihologic, dar toate acestea nu sunt responsabilitatea actorilor, dar înțeleg cine scrie și aprobă în Turcia, dacă există Erkik care o organizează, dar Caramel Nazmiye scrie acest lucru, deoarece un producător TV7 nu poate face asta de la stat. Învinovățind Sila, o nobilă carismatică frumoasă, simplă, umilă, cu inimă bună, a jucat în multe seriale încă din viața de studentă, a fost actriță în rol secundar în romanul Lagrimas de Madre și în Yemen turcesc, versuri în spaniolă, în aceeași producție. Companie Caramel, cu actori și actrițe celebre. În Emanet, moștenirea dragostei îl întâlnește pe Halil Ibrahim, care îi va fi partener acolo. El nu a fost niciodată recunoscut ca actor, apoi a aflat că Halil Ibrahim a fost cântăreț și model pentru că nu a fost recunoscut în orașul natal. Halil Ibrahim, care este și capitala Turciei, a început să joace cu actorul pe nume Sila, iar spectacolele sale au fost autoritare, grotești. În timp ce primul sezon continuă, Halil Ibrahim câștigă simpatia publicului mondial, în timp ce al doilea sezon începe cu un scenariu foarte machiavelic, agresiv, umilitor pentru o femeie de doar 22 de ani. Niciun actor de acea vârstă nu are greutăți mai sus. L-au închis într-un cazan rătăcit într-un recipient cu bile și l-au lăsat în disgrație pe stradă. Lucrările ei au fost arse ca nimeni altcineva, iar noi, publicul, ne-am gândit că atât invidia perfidă a scriitorului Nazmiye se va sfârși, cât și fericirea lui Sulla scăzuse, de când scenariul lui Sla a fost negociat de producător. Caramel Nazmiye. Scriitorul Oznur Kulante, directorul Canal 7 și managerul Halil Ibrahim și-a spus că își va găsi memoria ca pe o conspirație nesigură. În proba și călare Bulim începe de la toți colegii, umilindu-l spunând că salariul lui este mai mic decât al colegului său, iar când avocatul îi cere o copie a contractului, nu i-o dau. Pentru că toată această confuzie amintește de uciderea șopurilor Sila, nenorocirea ultimului episod, a nu face un film, un manechin care arată ca o fundătură la sfârșitul sezonului 2, un manechin care arată ca o fundătură. Alți artiști Regina au ajutat produsele alți artiști regi, pentru că cel mai delicios set de cuțite de la Emanet, cunoscut ca Sla, este vândut pe spate ca bani necângați. Începe cu o sperietoare indezirabilă Nanuca, un dansator din sat georgial. Știe că nu este apreciată nici în orașul ei pentru că tatăl ei a cumpărat judecători, avocați cu bani murdari și a dat lui Nanuca toate capricii, o femeie măritată și o fiică bolnavă. Sezonul al treilea este o reluare a celui de al doilea sezon, dar din moment ce Nanuca a fost o traducătoare proastă, nu se putea comporta ca Sulla. Halil Ibrahim a devenit un bufon slab din mâinile lui Nanuca. Micuțul Iusuf nu este altceva decât baioneta lui stângace, restul, cu excepția a 3, sunt scoși de pe ecran pentru că proprietarul celui de al treilea sezon decide să-i aducă pe orășeni să-l înlocuiască pe Nanuca. Gata cu Nanuca. Actorii au lăsat impresia că prestația tăietorilor de lemne era atât de penibilă, încât Halil Ibrahim nu a contat, sau era mai bine să joace o femeie căsătorită pentru că nu conta? Scenele în care trebuie să fie atent la instinctele lui de bărbat, scenele în care se rostogolesc în noroi în spatele draperiilor și se sărută și adulterul îl mângâie sub haine sunt o adevărată lipsă de respect față de public.
avea să fie o telenovelă frumoasă care va avea loc în inimile tuturor fanilor, așa că ne amintim de telenovela latină perfectă. Există multe grupuri de fani în întreaga lume. Această telenovelă rulează de 17 ani și aici, la Escrov, ne amintim că au avut grijă de mai mult decât de onoarea lor de producător, s-au gândit la buzunare și nu le-a deranjat să-și tragă un adolescent. Al treilea sezon a fost un eșec total, nici măcar cel care credea că este un mare actor care nu avea nevoie de partenerul lui, nu putea face nimic pentru public, nu se păcălește și nu cumpără ce spune comentatorul. Cu siguranță, producătorii serioși, actorii adevărați ar trebui să se gândească bine înainte de a alege un actor ca Halil Ibrahim, care nu este de încredere și nu este de încredere. Ceea ce a făcut cu Sila arată cât de prost și răutăcios. Sila este o femeie frumoasă, inteligentă și cinstită care a făcut fără cu ajutorul acestei pungi de șerpi. Fanii vor fi mereu cu tine. O analiză completă și corectă, căderea protagonistului s-a datorat mândriei și incapacității de a privi mai întâi obiectiv jocul impecabil al disprețuitei debutante Sulla, fără de care Emanet nu ar fi existat, dispărut după uciderea lui Seher. Ei i-au privit cu dispreț pe actorii Ayhan, Nazmiye, Sveda și pe cel mai serios și necunoscut nou venit, căruia îi lipsea un sentiment de măsură și mândrie până la sinucidere. Nu înțelegea și înțelegea ideea de bază a filmului și care personajul era major. S-au înșelat, plătesc cu pierderea credibilității și a telespectatorilor, cu un rating scăzut și fără speranță că se va schimba în bine, dar așa cum este normal în viață, cineva și-a câștigat puterea cu problema costurilor, dar profesional este un succes total ca actriță și publicitatea unui contractul important pentru ea ca imagine și material. Totul s-a pecat într-un an. Viața face dreptate și pedește pe cei care iau decizii greșite. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali.